Dragi invitați, prieteni și cunoștințe, avem printre noi invitați din partea firmei Verstar pe doamna Rodica Ionescu, care este directoare Verstar și este implicată cu trup și suflet în produsele astea benefice, o să vedeți dumneavoastră la expunerea organizată. De asemenea, este printre noi și domnul profesor Buluș Liviu, care are ca să ne expuneți experiențele dumneavoastră și efectele lucratelor și importanța regimului alimentar. Porpat o perioadă mare cu studiul enzimelor, vreo 3 ani de zile cu studiu. Le-am și importat, le-am și gustat. Aveam niște probleme digestive pe care nu le rezolvam sub nicio formă. Medicii de la noi spuneau următorul lucru: am și eu această boală, nu o să o poți rezolva niciodată. Adică dacă mâncam crudități sau legume, fructe, orice, cum le mâncam, le scoteam nedigerate, balonări, gaze, arsuri. Zic, trebuie să găsim ceva undeva care poate să rezolve probleme. Și atunci am încercat cu enzimele. Singură nu rezolvau în totalitate, trebuiau să cresc cantitate. Aflând că microalgele, deci microalge înseamnă microscopic, deci nu se pot vedea cu ochii liberi. Ați văzut că apa se colorează în verde, în bazine, deci ălea sunt microalge. Că faraonii, care se considerau zei, Dumnezei, se hrăneau cu alge. Deci este o hrană divină, este o hrană pentru cei aleși. Faraonii se hrăneau cu alge. Pe vremea lui Imhotep, acum 5.000 de ani, a trăit un preot Ptahotep. Și el a spus o frază memorabilă, vă spun și dumneavoastră cu un scop. Scopul ei este să vedeți ce importanță au cuvintele în descrierea unor lucruri. Ptahotep a zis așa: dacă vrei să fii puternic, fii maestru în arta vorbirii. Pentru că forța stă în ușurința de a vorbi. Și cuvântul e mai puternic decât orice bătălie. Și în Biblie scrie, la început a fost cuvântul și cuvântul a fost Dumnezeu. Cu 20 de grame de microalge, eu vă spun că puteți să nu mâncați nimic toată ziua, pentru că în ele există 4.000 de proteine speciale și 2 litri de apă, putem să stăm zile în șir, ani în șir, să mâncăm nimic. O să vedeți că sunt populații în ziua de azi care folosesc microalge pentru triburi care nu au ce să consume și o duc foarte bine, sunt foarte tineri, arată foarte puternici. Deci aztecii au trăit în zona Mexicului. Spaniolii în 1500-1600, când au venit să-i cucerească, că conquistadorii au văzut că nu poate să-i stăpânească. Erau atât de mulți, se mulțeau aproape că o femeie făcea 20-24 de copii și nu știau cauza. Până au aflat că ei consumau de niște lacuri, asta era hrana lor, niște alge. Au dat ordine să nu mai consume alge și populația a scăzut aproape la jumătate câțiva ani. Și numai așa a putut să-i supună mai bine. Un navigator englez, James Cook, la origine pirat, și se ocupa cu piraterie, dar el a rămas în istoria navigației ca omul care a descoperit anumite teritorii. A găsit o populație de aborigeni pe coastele de vest, de est ale Africii, care consumau algele și se luau, fiind vânători, se luau la luptă cu animalele sălbatice, aproape că le omorau fără soluție, din forță. Și a văzut că mâncau niște turte verzi. Mai târziu s-a constatat că erau alge. Dacă venim puțin mai încoace, aproape de noi, până 1960, există o țară, se numește Ciad. De la lacul Ciad. Un lac foarte, mai multe lacuri, dar unul cel mai mare e lacul Ciad. Fiind protectorat francez, o echipă de specialiști formate de farmaciști, botaniști, microbiologi, medici au făcut deplasarea acolo să vadă minunea. Era un trip ca nebun, e și acum, că e vorba de 1960, care se hrăneau cu niște plăcinte verzi, arătau extraordinar de puternici
Nu se putea face diferența între unul de 30 și unul de 70. Bunicii și cu nepoții arată la fel. Dinți integri, păr strălucitor, negru, față întinsă, forță musculară extraordinară. Nu au altă hrană decât aceste alge. Le ia un ciurpe, scoate din lac, le pune la uscat. Ele, dacă le lăsați așa un pic la uscat să facă o făină, se pot închega și le mănâncă pur și simplu 20-30 de grame. Deci ca să vedeți cât de importante sunt ele ca hrană. Mai încoace, 1990, 2000, URSS-ul, deci până în 90 a fost URSS, a divulgat un secret, că ei ne băteau la olimpiade, pe toți, pe noi, dar pe americani, care au cunoștințe avansate în sectorul antrenamentului, în domeniul antrenamentului, reușeau să obțină victorii nesperate și au spus că foloseau între 20 și 50 de grame de alge cu o săptămână înainte de competiție, dădeau la sportivi. Și era un produs care țineau secret. Elita de partid și de stat a Uniunii Sovietice consuma alge. Ați văzut că la ei șefii de stat, Brejnev, Andropov, ăștia, pe 80 de ani ajungeau să fie control. Deci le mergea mintea, erau foarte clar la minte. Și avea un produs, se numea 0001A, care erau aceste microalge și îl țineau secret să arate și superioritatea sistemului socialist asupra celui capitalist. Deci, ați văzut, am vorbit despre microalge ca hrană. Putem vorbi de microalge ca prevenție, a preveni, adică a menține o stare de sănătate perfectă, să nu ți se întâmple ceva. Deci, Ministerul Sănătății ar trebui să ocupe de prevenție, că de aia se numește al sănătății. Dar el, de fapt, ar trebui să numească Ministerul Bolilor, pentru că se ocupă de boli. Deci, la chinezi există două categorii de medici. Medicii care se ocupă de oamenii sănătoși, deci să nu-ți dea voie să te îmbolnăvești, și care sunt cel mai bine plătiți, și unii care se ocupă de boli. Dacă medicul, deci acum vorbim la chinezi că se întâmplă asta, nu poate să-ți mențină starea de sănătate, el îl plătește pe doctorul care se ocupă de boli, că n-a fost în stare ca să-ți redea sănătate. Deci asta înseamnă prevenție. Deci noi aici vedeți că avem două sucuri și 4 produse. Aici există 4 alge marșilate. Una se numește spirulină, ați auzit de ea, alta clorela, de la clorofilă, una se numește Lithotantium calcareo, adică e bogată în calciu, și una se numește Hematococcus pluvialis. Fiecare are câte ceva special. Clorela are 4% clorofil, deci culoarea verde care o vedeți, deci cea mai bogată plantă care există pe pământ de clorofil. De fapt, algele nu sunt plante, nu sunt nici animale, sunt niște microorganisme, ceva între. De ce e importantă clorofila asta și în concentrația care va sub? Ea este sânge vegetal. Noi, ca să avem un sânge purificat, curat și să le înlocuim tot timpul, să nu ajungem la leucemie, trebuie să-i dăm verde. Cine mai mănâncă verde în ziua de azi? Deci salată verde, spanac, urzici, păpădie, lucerne, toate astea sunt verzi. Ar trebui să nu lipsească din hrană. Dar, bineînțeles, nu sunt astea, sunt alge. Astea nu sunt gratis. Coastă, trebuie scoase. Deci există ceva. Deci omul de la oraș nu se mai hrănește sănătos. Și atunci trebuie să pună un supliment nutritiv. Să pună ceva paralel cu ce mănâncă. Nu exclude, adică nu scot toate hrana aia și... Deci aici clorela asta face 4%, 95% biodisponibil. Ce înseamnă asta? Că 95% se asimilează în organism. Soia, care e un aliment care ține toată Asia în picioare, 70% de populația lumii e în Asia. Nu e disponibilă, biodisponibilă, decât 30 ceva la sută, adică 60% e ca și cum am fi consumat tot degeaba. Deci dacă pun clorela, care e microscopică în apă, ce face? O colorează și intră instant cu apa în organism. Are enzime în ea, se digeră automat, pentru că asta fac enzimele. Digestie, absorție și asimilare la nivel de celulă. Deci am vorbit despre hrană, despre prevenție.
Ce mai fac alții? Combat oboseală. Dezobosit. Cine obosește? Sportivi. Oamenii care lucrează au munci grele. Noi toți că mâncăm alimente care necompatibile cu structura organismului. Dezobosit.